Salutare tuturor și bine v-am găsit la primul meu episod, de fapt. Acesta este un episod mai special, este The Bridges, cred că știți toată lumea modul. Da, și se pare că am aici, mă duc, că știu eu ceva aici pe insulă. O să vă arăt și vouă ce este așa de special. Trebuie să fiți foarte rapizi și eu nu cred că mai prind. Da, dacă mă întrebați, sunt pe Craft România. Așa, în fine, să lăsăm vorba. Așa, mă duc repede, uite un chest. Ai, nu l-am prins. Așa. Aici ar trebui să fie un chest pe undeva. L-am găsit, stați un pic. Da. Nu e. Uitați, aici este chestul. Trebuie să sparg aici un cub, care mă enervează că se sparge greu, dar o să merite tot acesta. Ce? Da. Da. Da, se pare că l-au furat chestul. Sunt cam nesimțiți. Și eu nu mai văd nimica. Da, din păcate că ăștia au luat toate torțele. Eu practic nu știu pe unde merg. Așa. În fine. Mă chinui pe aici. Uite, am găsit ceva, o ieșire, cred. Da, mă, în sfârșit. Mersi, mă, bine, mă, că ai dat drumul la cuptor, mă. Vedeți ce băiat bun. A dat drumul la cuptor. Ia uite-l pe ăsta, bă! Are târnăcop de diamond. În fine. Se pare că noi nu prea avem multe. Asta s-a golit. Dă-te pe aici. Da, să văd pe unde urcăm pe aici. Sper că nu sunt zombie sau știți voi alte chestii. Da. Da, eu chiar am uitat să iau lemn, deci nu știu ce am. Da. 6 ajunge. Stați că nu mai găsesc. Nu, 6 lemn, ziceam. Diamantele s-au dus. Nu se aude, taci. Bun, facem așa. Punem aici așa. De fapt nu facem așa. Atât ajunge, stați. Bun. Punem aici 2, aici 3. Luăm ăsta. Acum trebuie să luăm piatră. Deja au minat băieții. Și m-a blocat. Nu. Am crezut că m-am blocat. Bun. Uite și cărbune. Bun. Fierul nu-l iau acum.
A, la lat ăsta, pleacă mă de aici. Ai, frate, ce era să-l fraieresc pe ăsta? A, uite, am un diamond. Ce ai, mă? Furnas, îl pun aici. Ce să punem la prăjit? Punem... What? Am gold or? Chiar nu știu cum. Bine. Punem așa. Uite ce-mi dă băiatul ăsta diamond. Uite, mi-a dat 2 diamonduri. Mersi, vă, îmi fac și o sabie. Băi, de treabă băiatul. What the fuck? Mamă. Eu am diamond sword. Dar n-am armură. Asta-i faza. Să-mi iau gold, chiar dacă nu folosește. Bun, ajunge. Nu la prăjit, mă. Băți aici. Ok, asta e bine. A, uite, vă, dăm diamond. Dăm. Mersi. Nu nesimțitule. Nu, îți dau drumul la apă peste tine. Taci, te rog. Taci, te rog. Că am treabă. Bun, scuzați-mă dacă ați auzit, dar vorbesc cu un băiat pe Skype. Cărbune nu prea ne trebuie, dar în fine. Să nu ratăm oportunitatea asta. Gold. Chiar dacă nu pot să-l iau cu ăsta, dar să-l sparg măcar să nu-l iau. Bă! Nu să sparg și în fine. Hai frate, au luat ăștia tot fierul, mă. Uite acolo. Nu, iau. La, oleu. Deci, practic, sunt varză aici. Nu știu ce am aici. Să pun col. Hai că pun col. Iron ore. Dă-mi bă și mie ceva. Și nesimțitul ăsta, mă. Bă, ai ceva bun. A, nu-mi da. Nesimțit. Uite aici, fer. În sfârșit ce-mi trebuie. Da, cam atât. Da, opa. Așa. Acum mergem la cuptorul nostru. Asta vine aici. Unde mă hauță? Punem așa. Hai să-l punem și pe ăsta.